Salutare, dragi colegi, mă numesc Denis Condrea și sunt fondatorul firmei Hair Touch. Astăzi îți voi arăta cum în mare se aplică extensiile cu bandă și îți voi povesti pe scurt care sunt avantajele la extensiile cu bandă și la orice tip de extensii și în mare cum se întrețin ele practic. Modelul are un păr destul de lung, da? Doar că ea apelează la extensii pentru desime. Modelul a avut o lungime cam până aici, propriul păr, și cu ajutorul extensiilor a reușit să-și crească părul destul de mult, după cum se vede. De aia și apelăm la extensii cu bandă în proporții mai mici. Este destul să folosim un set, da? Adică 20 de perechi, 40 de șuvițe, da? Apelăm pentru a obține o desime, ok? Și urmează să aplic extensiile doar pentru desime. Pentru acest lucru, eu trebuie să-mi pregătesc în primul rând părul, să-l spăl cu un șampon degresant. Aceste detalii le vei vedea în șablon la mine pe Instagram. Este destul de ușor, cu un șampon foarte degresant, nu folosim mască la rădăcină sau șampoane hidratante înainte de aplicarea extensiilor, nici după aplicarea extensiilor, sigur. Dar este un lucru foarte important să îl spălăm, să-l curățăm foarte bine. După care secționăm fiecare zonă în așa fel încât să respectăm forma capului. Este foarte important acest aspect, da? Să respectăm forma capului, adică totul să fie pe rotund. Atunci când aplicăm extensii, nu contează ce sistem aplicăm, să respectăm forma capului. În partea de top facem o potcoavă. Și eu voi începe să aplic extensiile de sus în jos. Sigur că pentru început recomand să aplicați de jos în sus, dar puteți să încercați și de sus în jos. De ce fac de sus în jos? Ca să-mi fie mai ușor să vă arăt fiecare detaliu. Ce voi aplica eu aici sunt extensiile modelului, deja folosite, da? Ele au fost folosite în jur de un an de zile, corect? Așa. După cum se vede, e un păr 100% natural și a menținut și lungimea și structura destul de bine. Da, normal, nu a fost folosită multă placă, nici prea mult ondulator, dar părul se află într-o stare extrem de bună și acum folosim mai puține decât ce a aplicat de la bun început, pentru că folosim doar pentru volum, cum am zis la început de video. Atunci când vrea clientul volum, eu pun accentul foarte mult în față, pentru că în spate, după cum știți, la fiecare client este destul păr, da? Partea din față de obicei suferă. Începem cu partea din față. După cum am zis, vom pune accent mai mult aici, în partea din față, și foarte ușor le aplicăm, cum am mai zis, după forma capului, da? Adică pe rotund, respectând această formă a potcoavei în zona de top. Ca și la tuns. Când tundem anumite tunsori, noi ce facem? Selectăm, separăm partea de sus în forma potcoavei. Deci am aplicat șuvița mai aproape de scalp. Dacă scalpul este sensibil, recomand să coborâm cu șuvița cam jumătate de centimetru, da? Trebuie să întreb clientul înainte de aplicarea extensiilor dacă are scalpul sensibil sau nu. Cu jumătate de centimetru coborâm mai jos și după aia aplicăm. După ce am aplicat șuvița, venim cu capacul. Cum ne exprimăm noi în domeniu, punem capacul, adică punem cealaltă șuviță deasupra. Iarăși, am
mi-am luat destul păr, adică cam în jur de 0,3 cm, milimetri mai exact zis, așa, după care aplicăm șuvița de desubt și dacă vreau să cobor cu ea mai jos, uite așa, cu codița, am dat-o mai jos, da? După care apăs peste acest lipici. După cum vezi că îmi iau surplusul de păr de pe bandă. De ce se ia surplusul de păr de pe bandă? Pentru ca cealaltă șuviță care vine deasupra să aibă o priză mai bună. După ce aplic de toată zona, da, voi folosi acel cleștișor magic care ne asigură 100% că lipiciul a făcut priza foarte bine. Bun. Așa se pot aplica practic orice tip de extensii, chiar și alea cu sute, chiar și alea cu microring, nanoring, la fel și mini-cheratină sau cum se mai spune, nanocapsule, da? Respectând în zona topului această secțiune, această cărare de jur împrejur în forma potcoavei. La ce ne mai ajută această formă? Respectând forma capului, atunci când clientul, modelul își prinde părul în punctul 0, să nu deranjeze și să fie cât mai puțin vizibil sistemul de prindere de la extensii. Probabil că vă întrebați și despre păr, despre sistem, care este mai bun din toate care sunt pe piața națională și internațională. Dar să nu uităm că nu orice sistem este potrivit pentru piața națională sau europeană, da? Există tot felul de sisteme, după cum am văzut și la Jennifer Lopez, la, să zic așa, cântărețele care vin afro, da? Au o altă structură de păr și acolo se folosesc total alte sisteme de prindere. Calitatea părului. Multă lume se întreabă, oare ce păr este cel mai bun? Ca și naționalitate, sigur. Nu există o naționalitate a părului, ca să știți. Vreau să fiu sincer cu voi, nu vreau să vă dau informații eronate pe care le vedeți pe internet, da? Pe online, magazine online și așa mai departe. Există categorii de păr, mai tânăr sau mai bătrân. Doar atât pot să zic. Adică, nu contează de unde provine acest păr, contează vârsta lui. Ca să vă fie mai ușor, uitați-vă la părul unui copil de 14 ani și uitați-vă la părul unei doamne de 50 de ani, da? Și acesta este cleștele. Este cleștele. Care este avantajul acestei clește? Cu ce este el mai diferit? Este pe bază de inox, adică dacă îl ai, este pe termen de la foarte mult la extrem de mult. Are o lățime de 4 cm aici, exact cât are banda de la extensii, da? 4 cm. La fel în vârf mai are niște zimți pentru extensiile cu mini-cheratină sau nanoring, da? Ca să le poți scoate atunci când vine clienta la întreținere. Pe mine mă ajută, pe noi cei care folosim în mare extensii cu bandă, ne ajută la strângerea lor, la priza aia din interior, să nu se formeze bule. Pentru că după ce aplicăm noi cu mânuța, dacă nu sunt strânse bine, riscul este să alunice la primul spălat.
cu siguranță știți că există mai multe tipuri de benzi, bandă pe bază de reșină, bandă pe bază de silicon și la banda pe bază de silicon există și acolo mai multe feluri de bandă pe bază de silicon. Acest lucru îl puteți vedea la mine pe Instagram, unde explic și arăt în același timp cum sunt benzile și ce este de preferat să folosești în detalii. Da? Mi-am făcut cărarea mai jos. Cum îmi fac eu cărarea mai jos ca să fie mai ușor? Atunci când urci sau cobori, întotdeauna folosim două degete. Două degete folosim și de la bandă, de la sistemul de prindere, folosim două degete. Sub al doilea deget facem această cărare. Dacă vrea clientul să folosească, să-și aplice și mai multe extensii, folosim doar un deget, da? Între benzi. Nu recomand să folosim, să fie extensiile mai apropiate una de alta, pentru că riscul este să se încurce propriul păr a clientului. Întotdeauna când ajungem în zona perciunului, verificăm cum se vede sistemul atunci când prindem părul. Da? Eu cred că e destul. Este destul. Mai jos nu vom aplica extensie pentru că va fi deja vizibil în momentul în care își prinde părul. După cum am zis mai devreme, că voi folosi mai multe extensii în zona din față. Da? Și așa cum v-am zis, trebuie să respectăm între benzi distanța de două degete. Da? Și în momentul în care eu vreau să adaug mai mult volum în față, ce fac? Respect distanța de un deget. Adică doar în zona din față voi respecta distanța de un singur deget. În spate, în schimb, voi aplica, cum am aplicat, mai puține extensii. Și aici vom obține mai mult volum, mai des, că oricum era mai în scări. Și vom obține un rezultat extraordinar de frumos și cu siguranță clienta ta va fi mulțumită. Dacă nu ai aplicat până acum extensii, te invit la cursul începând cu luna februarie, după 10 ani de experiență cu extensiile, cu părul în mare, să zic așa. Sunt de 20 de ani în domeniu, dar de 10 ani de zile folosesc
exclusiv extensii la fiecare clientă. Nu prea am cliente care nu poartă extensii. Am ales să și predau, începând cu luna februarie anul 2025, acum ne pregătim de acest curs. Va fi un curs în 2 module. Primul modul va fi pentru care vei învăța cum se aplică extensiile, cum se pregătește părul, cum pregătim părul înainte de aplicarea extensiilor, cum avem grijă de păr după ce aplicăm extensiile. Toate aceste informații, practic, sunt foarte importante pentru client. Sunt cele mai importante. Și cu siguranță vei învăța și tehnicile de aplicare, ponturi, tot felul de idei. Multă lume și din domeniu și nu doar, crede că extensiile permanente, pentru că sunt permanente, pe termen lung, nu sunt cum sunt accesoriile pe clips, cozi și așa mai departe, sunt pentru o anumită categorie de clienți. Nu este adevărat. Extensiile se adresează și vin în ajutor clienților care au probleme. În acest studio chiar este o persoană care are această problemă cu lungimea. Mai mult de umeri nu-i crește părul. Ea face parte din acele 10 categorii de structuri, da? După cum știm, în școală am învățat când am făcut cursul de bază, există 10 structuri de păr. 2-3 din ele sunt exact acele structuri care nu ating o lungime mai mare de umăr, da? Sau de gât. Din fericire avem această opțiune pentru ele, pentru această categorie de femei. Adică le venim în ajutor cu un sistem de prindere cu care ne simțim noi mai bine, fie că alegi pe bandă, fie că alegi mini-cheratină, fie că alegi nanoring sau tresă, da? A doua categorie de cliente, mai nou, în ultimii ani, sunt clientele care, cum se exprimă colegii, își prăjesc părul. Da? Adică nimeresc în situații diferite, își rup părul acasă cu pudră, cu șuvițe. Ce se întâmplă în cazul ăla? Apelează la extensii permanente. Din păcate, pe piață nu prea există extensii pe clips din păr virgin, 100% natural. 100% natural vorbesc de părul tânăr, da? Pentru că părul virgin este destul de scump și pe clipsuri, doar că sistemul diferă. Și clientele, atunci când apelează la acest ajutor, ele practic aleg un sistem permanent. Dacă tot dau atâția bani, de ce să îmi iau pe clipsuri și să le port opțional? Deci, în primul modul vei învăța cum se aplică extensiile, totul despre păr, despre sistemul de prindere. Aceste detalii le vei vedea în mare pe site hairtouch.shop. Și în al doilea modul, care va fi mult mai complex și mult mai detailat, să zic așa, va fi nu doar despre aplicarea extensiilor, practic va fi despre modelul pe care îl vom face de la zero, adică vor fi modele pe scaunul tău, îl vom face de la zero cap-coadă, cu vopsit, cu tratament, cu aplicat extensii, cu afat și tunț. Da? Trebuie să iai în calcul faptul că părul nu este destul doar să-l speli și să începe a aplica extensiile. Părul mai trebuie și pregătit prin tunsoare și această tunsoare se face exclusiv doar cu briciu. Se poate, sigur că și cu foarfica în anumite situații, dar 90% eu pregătesc părul înainte de aplicarea extensiilor cu briciul. Și acest lucru îl vei învăța la acest curs. Și vopsitul extensiilor, dacă clienta alege să-și aplice niște extensii de o culoare care nu este în paletarul de culori, tu trebuie să-i dai opțiunea
să vopsești fie extensiile în culoarea pe care și-o dorește ea, fie părul ei, da? În culoarea pe care și-o dorește ea. De aia și la acest curs vei învăța cum să facem toate aceste detalii, cum să vopsim rapid extensiile, să ne fie super ușor, rapid și cu un rezultat la final destul de frumos. Deci, am aplicat deja 40 de șuvițe, 20 de perechi. Primul rând, după cum vezi, a fost de jur împrejur în forma aleasă de la bun început, adică cu această potcoavă, da? Și după care am coborât cu o distanță de 2 degete, am aplicat acest rând iarăși de jur împrejur și după aia am venit suplimentar și am adăugat între aceste două rânduri încă un rând de 2-3 șuvițe în zona din față. Cum am mai zis, că în față punem mai mult accent, adică aplicăm mai multe extensii pentru a obține destulă desime. Ca și orice clientă care își aplică extensii, preferă bucle. De aia și facem acum câteva bucle. După cum știm, buclele sunt mult mai rezistente pe extensii decât buclele pe părul natural. De ce? Nimeni nu știe de ce sau puțin știu de ce. Pentru că firul de păr la extensii este mai gros. Are în jur de 20-25 de pelicule. Și persoanele care își aplică extensii au firul mai subțire, de aia și aplică extensiile pentru desime. Adică între 7 și 12 pelicule are un fir de păr european. Cum am început mai devreme să vă spun despre cursuri în care vei afla foarte multă informație, mai ales în modulul 2, care va fi mult mai amplu, adică primul curs va dura modulul 1 2 zile, modulul 2 în jur de 3 zile, în care se vor discuta absolut fiecare detaliu, adică aplicarea extensiilor clar, pe bandă și pe mini-cheratină, vopsirea extensiilor, vopsirea părului, pregătirea părului, ce metode putem folosi la vopsirea extensiilor, cum le putem nuanța într-o culoare închisă, cum le putem nuanța în diferite reflexe, mai ales pe blond, și cum putem întreține culoarea și cum putem obține o culoare care nu se duce atât de rapid la spălate. Care sunt avantajele și dezavantajele în general la extensii, că n-aș putea să spun că există vreun sistem mai bun sau mai puțin bun. Eu întotdeauna aleg sistemul potrivit pentru părul european, este banda, nanoring, mini-cheratina și uneori tresele, adică extensiile cu sute. Care este dezavantajul? Dezavantajul este atunci când le dăm jos, ce se întâmplă? Rămânem fără păr, avem impresia că rămânem fără păr, da? Care mai este dezavantajul? Atunci când nu avem grijă de ele, riscăm să rupem propriul păr de la rădăcină. Ce înseamnă grijă de ele? Adică să folosim un lipici potrivit, să le spălăm potrivit și corect. Și avantajele deja vi le-am zis mai devreme, care sunt. Avantajele sunt că avem desime, lungime și în scurt timp putem schimba radical imaginea clientului, da? Și ați mai adăugat faptul că ajută foarte mult la creșterea părului natural, așa cum am fost în cazul. Da, ajută foarte mult la creșterea părului. Dacă clientul nu are răbdare să-i crească părul într-un an, 2, 3, el practic apelează la extensii, cu ajutorul lor își crește propriul păr și nu se simte atât de complexat ca are părul scurt. Pot să vă prezint și peria, noua perie de la Hair Touch, exclusiv pentru extensii, cu vârful întors. De ce este vârful întors? Că putem pieptăna orice sistem de prindere de la rădăcină. Da? Când se mai încurcă rădăcina la clientă,
ea are opțiunea să se perieze cu această perie și nu acea clasică care practic o deranjează când se piaptănă la rădăcină. Nu mai e Așa. Dragi colegi, practic am ajuns la finalul lucrării. După cum se observă, desimea am obținut în față și pe lungime și în zona topului, practic. Bine, atunci când alegem să facem bucle, volumul îl alegem într-un singur punct, fie aici, fie aici, da? Se vede foarte natural, destul de natural. Nu cred că o să-și dea seama cineva că modelul de astăzi poartă extensii, dar în cazul ei este ceva important, să nu se vadă, ca și în multe cazuri, să nu se vadă că sunt extensii, să se vadă cât mai natural, să fie părul 100% natural și pe termen lung. Ceea ce vă doresc și vouă este să aveți curajul, să aveți dorința de a lucra cu extensiile ca un accesoriu, de a rezolva o problemă, de a crea ceva frumos, în scurt timp, ceva diferit. Mai există și opțiunea să folosim anumite culori la cliente pentru a obține câteva highlights-uri, câteva șurbițe, cum am mai zis, pentru desime, lungime și să aveți curajul să veniți la curs la Hair Touch Academy și să vă învăț, să vă arăt mai multe conturi, să vedeți în detaliu ce se întâmplă, să vă răspund la toate întrebările pe care le aveți. Cu mare drag vă aștept, să aveți o zi frumoasă!